stau să bată în prag. Tu veghează, când Iisus va reveni pe noi. Tu veghează, să poți să te întâlnești cu Creatorul, să poți să te întâlnești cu Salvatorul. Ce-n slavă va veni să-și ia la el poporul. Astăzi necredința bântuie în popor. Tu veghează, multe lucruri se fac doar formal. Tu veghează, să poți să te întâlnești cu Creatorul, să poți să te întâlnești cu Salvatorul. Ce slavă va veni să-și ia la el poporul. Dragostea din inimi începe a se răci. Tu veghează, căci fără de legea începe a se înmulți. Tu veghează, să poți să te întâlnești cu Creatorul, să poți să te întâlnești cu Salvatorul. Ce-n slavă va veni să-și ia la el poporul. Mereu se ridică falși învățători. Tu veghează, și proroci ce sunt amăgitori. Tu veghează, să poți să te întâlnești cu Creatorul, să poți să te întâlnești cu Salvatorul. Ce slavă va veni să-și ia la el poporul. Fii tot treaz, e îndemnul din Scripturi. Deci veghează, stăruind în post și în rugăciuni. Tu veghează, să poți să te întâlnești cu Creatorul, să poți să te întâlnești cu Salvatorul. Ce-n slavă va veni să-și ia la el poporul. Ce-n slavă va veni să-și ia la el poporul. Să poți să te întâlnești cu Creatorul, să poți să te întâlnești cu Salvatorul. Ce-n slavă va veni să-și ia la el poporul. Ce-n slavă